PRP, platelet-rich plasma, este un concentrat de plasmă bogată în trombocite și factori de creștere obținută din sângele pacientei, după o recoltare obișnuită de sânge și prepararea lui printr-un protocol special. Plasma pacientei o vom injecta ulterior în zonele în care avem nevoie de regenerare, prin tehnici diferite în funcție de simptome și rezultatele dorite. Nu este o procedură invazivă, nu prezintă reacții adverse, fiind obținută din sângele aceleiași paciente căreia îi voi și injecta plasma. Rezultatele sunt excepționale. Prin creșterea vascularizației, a colagenului, a elastinei și chiar neoinervație, reușim să tratăm cu succes uscăciunea vaginală, durerea în timpul contactului, incontinența urinară, lichenul scleros, vaginite recurente, infecții urinare recurente și multe altele.